Ludmila stătea pe canapeaua ei preferată, contemplând o rază de soare prăfuită care pătrundea prin draperiile de tul. Viața părea că s-a oprit în acel moment, la fel ca întreaga ei atmosferă, confortabilă, dar ușor învechită. Pe masă erau 2 cești cu ceai rece, una dintre ele nefiind băută. În cealaltă ceașcă, pe care o privea, era o linguriță așezată puțin în unghi, ca și cum cineva ar fi vrut să amestece zahărul cu ea, dar apoi s-a răzgândit. Soțul ei, Pavel, cu care a trăit 23 de ani, tocmai spusese că pleacă. Un cuvânt ciudat. Pleacă. Dar ce e atât de surprinzător în el, dacă se aude în acel moment când te aștepți cel mai puțin? Gândea cu tristețe Ludmila. Știa, desigur, că nu va fi întotdeauna tânără și frumoasă, dar să plece așa, pur și simplu, oare nu a fost între ei nimic? Ce dacă alții spun diferit? Ne-am despărțit pentru că ne-am potrivit caracterelor. Dar ce ar trebui să spun acum? Desigur, ar fi putut spune că el este un nemernic, un trădător și un prost, dar asta nu ar fi fost deloc adevărat. Pavel era un bărbat simplu, cu obiceiurile lui, cu tricourile lui preferate, cu glumele lui insuportabile și cu afirmațiile stupide despre cum ar trebui să conducă un stat. Poate că totul era din cauza că ea nu a reușit să-l înțeleagă cum trebuie. Ludmila și-a strâns puternic degetele în jurul mânerului ceștii aproape până la durere, ca și cum ar fi ținut un artefact important, nu doar o ceașcă de ceai. Și atunci, ca din senin, a sunat vecina la ușă. Ei, Ludmila, ce mai faci? Spune-mi că nu mă lași să vin la ceai. Atunci nu voi putea trăi fără vorbăria ta. Era Zina Ilinina, o persoană cu o manie de a se ocupa de problemele altora, dar în același timp extrem de superstițioasă. Ludmila a suspinat, fără să se ridice de pe canapea. A auzit pașii vecinei, care se foia de pe un picior pe altul în fața ușii, deja obișnuită cu gândul că, dacă nu au deschis din prima, merită să sune mai tare. Intră, a spus Ludmila cu un zâmbet forțat. Zina Ilinina a intrat imediat, ca și cum ar fi fost apartamentul ei. Ludmila o privea cu nemulțumire, dar totuși a adăugat salut. Zina. Pavel a plecat. Trebuia să se descarce cuiva. Ce? E adevărat. Wow! Și ce acum? Zina s-a așezat pe un scaun și a luat a doua ceașcă de pe masă, fără să ceară permisiunea. Nimic, a răspuns Ludmila, examinându-și unghiile. Gustul ceaiului părea ciudat, diferit de cel obișnuit. Dar tu? Nu te-ai gândit că poate e doar subestimarea lui? Poate că chiar ar vrea să se întoarcă. Dar nu poate. El nu înțelege că voi faceți totul corect. Ludmila Petrovna a dat din cap, răspunzând, lasă, Zina, nu te supăra. Eu nu sunt supărată. Zina Ilinina a plecat acasă cu o ușurință, de parcă nu ar fi avut de gând să se amestece în dramele familiale ale altora. Totul îi era atât de clar. În acel moment, din bucătărie s-a auzit zgomot, iar peste un minut a intrat în cameră fiul cel mare al Ludmilei, Artiom. Avea 17 ani și, deși era deja adult, în acel corp matur se ascundea încă acel copil care iubea când mama îi pregătea mâncăruri delicioase și îi aranja plapuma noaptea. Artiom nu era ca Pavel, nu avea obiceiurile lui. Era independent, uneori chiar retras, dar întotdeauna sincer. Când l-a văzut pe mama sa stând în acea poziție, cu acea goliciune în ochi, a înțeles imediat că s-a întâmplat ceva. Nu a întrebat, ci s-a așezat lângă ea și a luat-o de mână în tăcere. Ludmila s-a întins, strângându-i ușor degetele. A plecat. Tata ne-a părăsit, a spus ea cu o oarecare răgușeală în voce, abia conștientizând că asta s-a întâmplat deja. Artiom a dat din cap, încercând să nu arate că și această veste l-a șocat. Știa că familia lor nu era perfectă, dar a sperat întotdeauna că astfel de lucruri rămân în limitele acceptabile. Se pare că s-a înșelat. Serios? Chiar ne-a lăsat? A întrebat Artiom, fără să încerce să-și ascundă confuzia. Da, a răspuns Ludmila cu un oftat greu. A spus că nu mai poate. A spus mereu asta, a observat fiul, după o scurtă tăcere, ca și cum analiza ce ar trebui să facă mai departe. Poate că a decis pur și simplu că e mai ușor decât toate aceste discuții despre viitor? Ludmila a râs amar, aruncând o privire pe fereastră. Mai ușor? Crezi că i-a fost mai ușor? Ascultă, Artiom, dacă cineva mi-ar fi spus acum 10 ani că așa va fi, nu aș fi crezut. Și acum, uite așa. A purtat-o și a plecat.
Ascultă, dar nu crezi că ar fi putut să încerce măcar să repare totul? Să vorbească despre asta cu mine, poate? Acesta s-a uitat la mama sa cu prudență, dar cuvintele lui erau surprinzător de sincere. Mama, știi că el a fost întotdeauna așa. Pur și simplu a ales să nu lupte pentru voi, iar tu reușești să te ții. Ei bine, te vei apuca din nou să-i gătești borș în secret și să te compătimești? Ludmila a făcut o grimasă ușoară. Nu e acum tu vezi slăbiciunea în mine. Nu înțelegi că atunci când cineva pleacă, nu înseamnă că tu îl părăsești. Înseamnă că el nu este capabil să rămână. Asta e tot. Artiom a oftat și a luat-o de mână, ca și cum ar încerca să o sprijine într-un fel. A simțit că în viața lui începe acum o nouă etapă și, deși era încă tânăr, deja simțea cum totul se schimbă. Ludmila, obosită de încercările de a păstra totul sub control, și-a închis ochii și a strâns mâna fiului ei puțin mai tare. Ești deja adult, Artiom, știi asta, nu-i așa? Sigur, a răspuns el cu un ușor sarcasm, privind-o în fața ei obosită. Dar pentru tine voi rămâne copil, chiar și când voi fi bătrân, știu. Ludmila a râs, iar în râsul ei s-a auzit o slabă speranță. Poate că viața va continua totuși, în ciuda tuturor. Încă nu putea înțelege ce se întâmplă. Pavel a plecat, lăsând-o singură cu această ciudată goliciune. Și acum, parcă pentru a-i distruge complet lumea, Ludmila a aflat că cea mai bună prietenă a ei, Nina, a fost amantea soțului ei timp de mulți ani. Această veste a lovit-o ca un fulger în cer senin. Nina, cea care a fost mereu alături, cea cu care au băut ceai, au mers în parc, au împărtășit secrete. Era o adevărată prietenă. Cum a putut Ludmila să nu observe capcana? Și totuși, Nina se uita atât de ciudat la Pavel, mai ales când se întâlneau în companie. Femeia părea întotdeauna să-l examineze cu privirea, ca și cum aștepta ceva, iar apoi, de parcă s-ar fi speriat, se întorcea. Acestea erau detalii atât de mici, nuanțe neimportante, pe care soția pur și simplu nu le percepea serios, absorbită de grijile legate de casă, muncă și copii. Ludmila chiar râdea cu Nina când aceasta spunea că nu are timp pentru ea însăși. Și eu te invidiez, spunea Nina, stând în bucătărie și observând cum mama își culcă copiii. Tu reușești totul. Soț, copii, muncă. Ești o super femeie. Atunci râdea, gândindu-se că prietena ei pur și simplu nu și-a găsit încă jumătatea. Niciodată nu m-am gândit că voi vedea un exemplu de fericire familială. Acum văd. Ești un exemplu, se plângea Nina, turnându-și o altă ceașcă de ceai. Dar în spatele acestui lucru se ascundea o amărăciune străină. Iar soțul ei, Pavel, era atât de deschis încât Ludmila pur și simplu nu a putut să nu observe dragostea lui secretă. Ludmila, doar nu te supăra atât, a spus prietena în ziua în care Pavel a recunoscut totul. Nu te supăra pe mine. Dar ai văzut cum s-a comportat mereu cu mine, nu-i așa? Pur și simplu nu am putut să mă abțin. Iartă-mă. Tu ești cu el. Ludmila a oftat, aproape necrezându-și cuvintele, simțind cum respirația îi devine grea. Da. Cum ai putut? Ești cea mai bună prietenă a mea. Cum ai putut? Și acum vrei să te iert? Nina a ridicat doar din umeri, îndepărtându-și părul de pe față, încercând să se liniștească. Nu înțelegi, Ludmila. Nu e ceea ce crezi. Da, am fost cu el. Am crezut că e doar slăbiciunea mea. Dar tu ai fost întotdeauna mai mult pentru mine decât oricine. Te-am văzut ca pe un ideal. Dar ceva la el este, înțelegi? E diferit. Tu ai fost mereu acolo, ca cea mai bună prietenă. Și niciodată nu mi-ai spus nimic, niciun cuvânt. Nina, m-ai trădat. Ludmila a fost pe punctul de a striga, vocea ei tremurând, iar corpul îi tremura de șoc. Nina a tăcut, înclinându-și capul, încercând să găsească cuvintele. Dar, Ludmila, ai fost atât de ocupată, atât de nobilă. Nu am putut să-ți spun asta. Nu știam cum. Ludmila nu putea să creadă ce auzea. Prea mult timp fusese irosit pe acele momente care acum nu mai aveau importanță. Deodată, a simțit toată prostia ei. Cum a putut să nu înțeleagă că a fost o jucărie pentru soțul ei, o distracție de moment, în timp ce prietena ei, pe care o consideră aproape ca pe o soră, se întâlnea cu el în secret, întâlnindu-se pe la spatele ei.
Și acum stătea în fața ei cu acea uimire în ochi, cu o dorință nesfârșită de a se explica. Ludmila și-a strâns maxilarul până la durere. Vorbești atât de ușor despre asta, dar pentru mine totul este atât de murdar. Cum ai putut să te întâlnești cu el? Cum? El era soțul meu, iar tu, prietena mea, și niciun cuvânt. În tăcere, ca șoarecii. Te râzi de mine în față, nu-i așa? Nina a tăcut. Pentru o clipă, în ochii ei a apărut sinceritate, dar în următorul moment fața ei s-a întunecat cu un fel de răceală. A început să vorbească insistent, încercând să ducă conversația pe un ton mai calm. Ludmila, totuși vei înțelege. Ai doar o altă viziune, nu ca a mea. Ai privit întotdeauna acțiunile lui ca pe ceva normal, iar eu am fost acolo, am văzut totul dintr-o altă perspectivă. Uneori nu există limite clare între ceea ce este bine și ceea ce este rău. Pur și simplu ne-am îndrăgostit unul de celălalt. Ludmila nu a putut să se liniștească mult timp. Pereții casei, care înainte îi aduceau căldură și confort, acum păreau reci și străini. Totul din jur, chiar și lumina care pătrundea prin draperii, părea neplăcută, de parcă lumea a decis să-și schimbe forma, făcând-o să se simtă sufocată de durerea pe care femeia nu putea să o plângă. Era atât de greu încât chiar și cuvintele trădareci și minciună nu puteau explica toată profunzimea a ceea ce îi se întâmpla. Pavel, soțul ei, care cu puțin timp în urmă îi ținea mâna, îi spunea că totul va fi bine, că vor reuși. Acum a plecat. Nina, cea mai bună prietenă a ei, la care obișnuia să se întoarcă în cele mai întunecate momente ale vieții, s-a dovedit a fi nu doar o trădătoare, ci cel mai teribil dușman. Era ca un coșmar din care nu putea găsi ieșirea. Ludmila stătea la masă, privind nemișcată ceaiul rece. Cândva putea sta așa ore întregi, lăsându-se purtată de gânduri și emoții, dar acum gândurile ei erau goale, ca această ceașcă, ca viața ei. Ceaiul nu mai era preferatul ei, ci devenise o băutură amară pe care nu voia să o bea. Femeia se adâncea tot mai mult în sine, iar cu fiecare zi lumea ei devenea tot mai ternă. Uneori se uita la ceas, dar timpul, se pare, nu mai avea importanță. Toate sentimentele au dispărut, lăsând-o în întuneric absolut. Nu mai voia să meargă la muncă. O apăsa sentimentul că fiecare mișcare, fiecare pas prin casă era un ancor care o trăgea în jos, în abis. Corpul părea că a devenit străin. Soția părăsită nu mai simțea puterea în mâinile care cândva pregăteau cu atâta grijă cina, ridicau copilul în brațe, țineau căni calde de ceai. Acum mâinile ei erau goale, iar inima, rece. La un moment dat, hotărând că nu va mai putea face față singură, a sunat-o pe mama ei, Olga Ivanovna. Aceasta a venit repede, ca întotdeauna când fiica ei avea nevoie de sprijin. Era o femeie dintr-o altă generație, reținută, puțin vorbăreață, dar extrem de puternică. Privirea ei era de obicei severă, dar în acea zi era plină de îngrijorare. Ludmila, nu poți să stai așa, a spus Olga Ivanovna, așezându-se lângă fiica ei. Nu ești așa, ești puternică, vei reuși. Ludmila a dat doar din cap. Ochii mamei ei erau plini de bâlândețe, dar fiica a simțit cum lumea ei dispare treptat. Simțea din ce în ce mai mult cum mintea ei se pierde în ceață, iar corpul rămâne neajutorat și închis. Femeia nu-și putea aminti când a fost ultima dată cu adevărat fericită, când a râs fără motiv, fără îngrijorare. Tot ce rămânea era o bătaie surdă în piept, care îi îngreuna din ce în ce mai mult respirația. Mama, nu trebuie. A scos aceste cuvinte cu atât de mult efort, încât gâtul părea că se strânge. Nu înțelegi. Am pierdut totul. Nu știu cum să continui să trăiesc. Nu spune așa, a spus cu insistență Olga Ivanovna, încă poți fi fericită. Nu ești singură. Eu sunt cu tine. Și Dumnezeu este cu tine, fiica mea. Dar aceste cuvinte, în loc să aducă liniște, doar au amplificat durerea. Ludmila nu putea înțelege cum să trăiască acum. Trebuie să continue să existe printre minciuni și trădări? Nu putea crede asta. Inima ei era sfâșiată în bucăți, ca un vechi prosop care nu se mai lipește. Pavel a plecat, iar Nina, prietena cu care a discutat cândva cele mai intime lucruri, a trădat-o cu o brutalitate atât de mare încât femeia înșelată încă nu putea să creadă. Au trecut zile lungi, iar ea nu a reușit să se adune. Uneori, Ludmila se trezea noaptea, simțind că sufletul ei s-a blocat undeva în gol, iar corpul continua să trăiască mecanic. Nu putea înțelege ce va urma.
Fiecare zi era ca un cerc nesfârșit, în care rămânea doar să se agite, fără să știe cum să găsească ieșirea. Ludmila nu mai simțea bucurie pentru ceea ce fusese cândva activitatea ei preferată. Chiar și plimbările în aer liber cu fiul ei cel mare, Artiom, și cu cei mici, Constantin și Anna, îi păreau dificile și plictisitoare, ca o rutină obligatorie. Simțea cum viața ei devenea treptat gri, ca și cum zilele erau acoperite de un strat gros de praf. Femeia părea că este în această lume, dar în același timp părea că nu este. Corpul mergea pe un traseu obișnuit, iar sufletul rămânea în întuneric, în abis, unde nici măcar nu voia să se uite. Nu vei putea face nimic cu asta, a spus într-o zi Olga Ivanovna, încercând să o scoată cumva pe fiica ei din starea de stres. Înțelegi, fiica mea, el a plecat. Dar tu ai rămas. Ești puternică și vei învăța să trăiești din nou. Dar ea nu credea. Nici în puterea ei, nici în o nouă viață. În capul ei se învârteau aceleași întrebări. De ce eu? De ce așa? De ce nu am observat? Niciun cuvânt de consolare nu putea să-i aducă liniștea. Viața pe care o știa cândva era acum străină, iar locul ei era gol. Fiul cel mic, Constantin, de 6 ani, aproape că nu conștientiza ce s-a întâmplat, dar totuși simțea schimbările. Se obișnuise cu glumele tatălui, cu jocurile de dimineață și plimbările de seară, și deși tatăl plecase, el încă credea că undeva departe, el îi așteaptă cu ceva important, ceva ce trebuie să înțeleagă. Iar mama, încercând să păstreze măcar aparențele de calm, adesea nu găsea cuvintele pentru a-i explica că acum totul va fi diferit. Mami, unde e tata? Constantin întreba asta în fiecare zi, privindu-și mama cu uimire în ochi, ca și cum spera că totul va reveni la normal. Ludmila Petrovna îi răspundea cum putea, dar, obosită de minciuni, într-o zi a spus pur și simplu, a plecat, fiule, și nu se va mai întoarce acasă. Te rog, nu mai reveni la această întrebare. Olga Ivanovna, mama Ludmilei, era o femeie înțeleaptă și înțelegea că cu cel mic nu era suficient să se explice, ci trebuia să petreacă timp astfel încât viața lui să nu fie complet lipsită de bucurie. Avea propria ei tactică. Bunica își lua nepoții și fiica la țară, unde era multă muncă. Acolo întotdeauna era ceva de învățat și de ajutat, de la culesul merelor până la repararea unei biciclete vechi. Nepoții mai mici adorau să se joace în grădină, să ajute în felul lor și adesea își găseau propriile activități copilărești. Fiul cel mare tăia lemne și mânca cu plăcere plăcintele bunicii, iar Ludmila avea ocazia să se odihnească puțin. Astfel, mama nu doar că o ajuta pe Ludmila cu copiii, dar o scotea și din melancolie, chiar dacă temporar. Ce stai ca o mută?" spunea mama fiicei, venind la apartamentul ei, care devenise oarecum părăsit, neîngrijit. Hai, pune-ți pălăria pe care ți-am cumpărat-o pentru vară. Eu și Constantin cu Anna mergem în grădină. Vei fi uimită cât de multă recoltă avem, iar tu stai pe canapea toată ziua. Copiii ce? Trebuie să se ocupe singuri de toate problemele? Ludmila, fără să se opună, s-a ridicat și a pus pălăria și a urmat-o pe mama ei și pe copii. În viața ei nu era loc pentru bucurie sau căldură interioară. Dar în acele momente dificile, mama era singura care nu o lăsa să se afunde în propriile gânduri. Și exact această energie devenea pentru fiică salvarea, sprijinul în cele mai întunecate momente. Iar a doua zi, Pavel i-a trimis un mesaj că refuză să plătească pensia alimentară în întregime, oferind o sumă atât de mică încât abia acoperea nevoile copiilor. A fost ca un alt lovitură, dar Ludmila nu și-a permis să se prăbușească. Trebuia să se țină. Seara, luând în grabă o geantă și aranjându-și părul, femeia a decis să meargă la magazin pentru lapte. Copiii stăteau acasă, Constantin și Anna desenau în bucătărie, iar Artiom vorbea la telefon cu prietena lui în camera lui. Mama simțea că trebuie să iasă puțin din acest spațiu închis, unde își tot repeta gândurile despre trădarea soțului și despre cum acum va trebui să trăiască singură. Ei bine, măcar vom cumpăra lapte, s-a gândit Ludmila, ieșind pe ușă. Temperatura de afară era destul de rece, cu miros de toamnă timpurie. Aerul proaspăt, puțin umed, îi amintea că vara a plecat complet. Ludmila mergea pe trotuar, simțind cum tensiunea din sufletul ei se mai domolește. Era unul dintre acele momente rare în care putea uita, măcar pentru o clipă, de problemele ei, să facă ceva complet obișnuit. Când se apropia de magazinul de la colț, privirea ei a fost atrasă de o figură care stătea lângă un container de gunoi.
Ludmila a încetinit pasul, apoi s-a oprit. Era un cățel. Nu doar un câine fără stăpân, ci un adevărat coșmar ambulant. Arăta atât de jalnic încât era greu să înțelegi ce fel de animal era. Blana lui era zbârlită, cu pete de murdărie și mucus, de parcă nu fusese spălat de mult. Din urechi ieșeau câteva smocuri de păr, care abia îi acopereau pielea roșiatică. O labă era ridicată, de parcă abia se ținea pe picioare. Ce surpriză, s-a gândit Ludmila, simțind cum inima ei se strânge. Câinele era atât de epuizat încât nici măcar nu a încercat să fugă când s-a apropiat. Nu mai a scos un gemet plângăcios, iar ochii lui, căprui și plini de durere, s-au întâlnit cu privirea ei. Ce? Ai ajuns la capăt? A murmurat femeia, vocea ei fiind mai obosită decât supărată. Ce lume crudă, care lasă astfel de ființe fără ajutor. S-a uitat la pantofii ei și la murdăria din jurul containelor de gunoi, a oftat și s-a apropiat. În ciuda impulsului inițial de a trece pe lângă, s-a așezat în genunchi. Prea des a trebuit să ocolească lucruri care îi atingeau inima. Acum, când totul din interiorul ei striga de singurătate și durere, a simțit că nu poate să plece de la acest câine. Acest nenorocit i s-a părut familiar. La fel ca ea acum, poate că se simțea abandonat și inutil. Bine, hai să te iau de aici, a spus ea încet, ca să nu se sperie de această disperare. Cât timp mai trebuie să stai în acest iad? În răspuns, cățelul s-a mișcat puțin, dar nu s-a mișcat de pe loc. Ludmila a întins mâna, mângâindu-le ușor pe cap. Blana lui era atât de murdară și fragilă încât a simțit aproape imediat o senzație neplăcută, ca de la un lucru neglijat. În minte îi zburau gânduri îngrijorătoare. Unde sunt stăpânii lui? De ce arată așa? Și ce să facă cu această ființă, când acasă totul era pe marginea prăpastiei? Dar când l-a prins ușor de labă, el a lătrat încet și s-a apropiat. Mai întâi pe 3 labe, iar apoi și cea de-a 4-a, rănită, a fost pusă în mișcare. A început să o urmeze, de parcă nici nu înțelegea unde merge. Ludmila a realizat că decizia de a lua cu ea nu a fost doar un impuls. Era ceva mult mai profund. O încercare de a simți că nu este singură în această lume, că mai există ceva pentru care merită să lupte. Pe drumul de întoarcere de la magazin, Ludmila a scos din geantă resturile de biscuiți vechi și le-a întins câinelui. El a mirosit întâi cu precauție, dar apoi a început să mănânce, înghițind deliciul de parcă nu mai mâncase de câteva zile. Și așa era, fără îndoială. Femeia a observat involuntar că câinele, în ciuda aspectului său jalnic, era destul de tânăr, ochii lui erau strălucitori, iar mișcările, rapide și sensibile. Când se întorcea acasă, cățelul o urma, clătinându-se, dar fără să rămână în urmă. Pe tot drumul până la apartament, Ludmila a simțit cum privirea lui aluneca constant asupra ei, sincer recunoscătoare, în ciuda întregii sale neglijări. Stătea la ușă, iar el se interesa de prag, de parcă s-ar fi întors în sfârșit într-o lume în care l-așteptau. Ludmila a simțit cum prezența lui, deși ciudată, ridicolă și, poate, periculoasă, părea să creeze în jurul ei o anumită aură de grijă caldă, de care îi era atât de dor. Ei bine, acum ești cu mine, a spus ea, uitându-se în jur, ca și cum s-ar fi așteptat ca cineva să contest. Dar, se pare, nimănui nu-i păsa. Cățelul s-a așezat lângă ușă, iar în sfârșit, Ludmila a putut să se relaxeze. Cu propriile ei forțe, în ciuda tuturor, a reușit să-l scoată de pe stradă, așa cum cândva încerca să se scoată pe ea însăși din aceste gânduri întunecate și durere, nu salvând, ci pur și simplu susținând. În acel moment, lumea ei interioară s-a liniștit pentru prima dată după mult timp. A scos câinele pe balcon, deschizând ușa. Din afară s-a auzit un sunet neplăcut al vântului care străpungea totul pe calea sa. Noaptea se apropia repede, iar întunericul se aduna, acoperind totul în jur. Ludmila a observat cum cățelul s-a ridicat, a marcat colțul și a început să miroasă aerul. Nu se grăbea să se întoarcă în apartament, de parcă se bucura de acest moment. Câinele părea că și el nu era dorit în această lume, la fel ca și ea, și căutându-și un mic colț al său, unde nu era prea frig și unde nu se simțea cum toamna ia tot căldura. Femeia, stând pe balcon, s-a uitat la manevrele lui și, dintr-un motiv oarecare, s-a simțit mai ușor. În acel moment, a înțeles că, poate, câinele avea propria sa singurătate, propria sa toamnă grea, și că era la fel ca ea, doar că puțin diferit, cu coada,
labele și ochii plini de disperare, dar totuși plini de încredere. "Ei bine, hai să intrăm?" a spus ea, deschizând ușa. "E destul cu frigul, altfel data viitoare vei fi nu doar ud, ci și răcit. Nu vreau să te tratez în spital. Nu ești al meu, ci doar temporar." Câinele a alergat spre ușă fără intare, urmând-o cu fidelitate. Era o ființă simplă, de încredere și, în felul său, nobilă, care, poate, nu primise multă grijă în viață, dar era gata să fie alături de cineva care măcar își amintește de el. Ludmila s-a uitat pentru ultima dată la curtea întunecată și, ca și cum s-ar fi vorbit singură, a spus încet: "Nu este pe stradă, ci în inimile noastre. Pârâiașe, noroi și destine frânte." Câinele, auzind cuvintele ei, a început să plângă ușor, ca și cum ar fi fost de acord. Ludmila a închis ușa în urma lui, simțind cum aerul cald al apartamentului îi învăluie din nou cu confortul său. Lumea era aceeași, dar în ea, se pare, puteau fi momente atât de mici, dar atât de calde, ca acesta. Femeia îl observa pe câine, care acum stătea întins, cu labele întinse, și o urmărea cu atenție. Cumva, dintr-o dată, a devenit clar că, poate, găsise un tovarăș în această mică ființă neajutorată. Era ceva în el, ceva ce ea înțelegea, ceva ce reflecta propria ei singurătate și durere. "Bine, rămâi," a spus ea. "Cu siguranță nu ne vei deranja, iar dacă nu vrei, poți deveni un oaspete frecvent. Da?" A întins din nou mâna, iar câinele a pus cu grijă laba pe palma ei. În acel moment, a simțit nu doar milă, ci și o ciudată apropiere. Poate că acest câine se va întoarce la fostul său stăpân, dar Ludmila Petrovna simțea deja că în viața ei apăruse ceva nou, ceva important. Nu știa că viața ei va lua o întorsătură atât de bruscă în acel moment când va lua acest câine de pe stradă. Decizia, care părea rațională și simplă, s-a dovedit a fi mult mai complicată decât se aștepta. Deși situația ei financiară era, ca să spunem așa, instabilă, Ludmila, ciudat, a decis să nu aleagă calea ușoară și să nu aștepte milă de la cei din jur, ci să-și asume responsabilitatea pentru o mică viață. La început, a dus câinele la veterinar, ceea ce părea a fi o alergare în cerc. Fiecare vizită următoare însemna noi prescripții, proceduri și rețete, care îi întindeau și așa modestul buget. Câinele, care a primit numele Mihail, a fost supus unui control complet. Doctorul, examinând blana lui tremurândă, a suspinat și a spus o frază care a răsunat în mintea ei. "Ei bine, Mihail nu este doar murdar, ci și neglijat. Va trebui să tratăm atât pielea, cât și intestinele. Dar nu-i nimic. Vom lupta." Ludmila a dat din cap în tăcere, neștiind ce să facă cu faptul că fiecare vizită la clinică aducea noi cheltuieli. Uneori, îi se părea chiar că pierde nu doar bani, ci și ultimele sale forțe, care oricum erau puține. Dar de fiecare dată, privind acest câine jalnic, înțelegea că, în ciuda propriei sale sărăcii, nu putea să se întoarcă cu spatele la animal. Totuși, cei din jur nu puteau înțelege de ce făcea toate acestea. În special, vechii ei cunoscuți erau surprinși, neputând să înțeleagă logica acțiunilor ei. "Ludmila, ai înnebunit?" a întrebat Zina Ilinicna, sprijinindu-se de ușa apartamentului ei și privindu-și vecina cu ironie. "Nici măcar nu ai bani pentru copii, iar tu cheltuiești o avere pentru a trata un câine mizerabil. E o nouă modă să salvezi câini fără stăpân în loc să te gândești la tine?" Ea s-a uitat la ea în tăcere, neștiind ce să răspundă. În mintea ei se învârteau gânduri despre cum să-și explice acțiunile, dar nu a găsit cuvintele potrivite. În cele din urmă, a suspinat. "Zina, nu înțelegi, nu e atât de simplu. Acest câine este fără stăpân. Cum pot să privesc când el suferă așa, fără nicio protecție? Și nu doar el, ci și eu. Suntem amândoi singuri." Zina, totuși, nu a apreciat aceste cuvinte. A dat din cap, ca de obicei, în stilul ei de a se comporta, de parcă știa cum să trăiască corect. "Dar da, ți-a fost puțin greu în viață. Te-ai despărțit de soț, ești pe fund, iar acum mai ai și un câine pe umeri. Ludmila, înțelegi că nu va ieși nimic bun din asta. Vrei să devii una dintre acele persoane care se îngrijorează pentru necazurile altora, uitând de ale lor?" Zina s-a întors și a plecat, lăsând-o pe vecină cu gândurile și îndoielile ei. Dar, în ciuda confuziei prietenilor și cunoscuților, în inima Ludmilei se întărea un sentiment ciudat de liniște. Da,
Nu știa cât timp va putea suporta aceste cheltuieli, cum va face față acestei poveri, dar viața ei, printr-un miracol, începea să se umple de noi sensuri. Iar Mihail, deși nu imediat, a început să arate semne de îmbunătățire. Blana lui, care inițial semăna cu o cârpă veche, începea să se îndrept încet. Ochii, care înainte păreau goi și lipsiți de speranță, acum străluceau uneori chiar cu o bucurie timidă. Ludmila a înțeles că face totul corect, în ciuda tuturor comentariilor, în ciuda cuvintelor Zinei și a oamenilor care își învârteau degetul la tâmplă. Într-o dimineață, când a scos din nou pe Mihail la plimbare, a primit un telefon neașteptat de la Zina, o prietenă cu care au studiat împreună la universitate. Era o veche cunoscută și, după cum s-a dovedit, nu a încetat să se intereseze de viața ei, deși în ultimii ani s-au văzut rar. Lud, ce faci? A auzit vocea veselă a Zinei. Ascultă, tocmai am auzit că acum salvezi câini. Spune-mi, ești bine cu capul? Sau poate ai decis să încedi o nouă afacere, voluntariat pentru câini? Ludmila a răspuns cu un zâmbet ușor. Ce afacere, Zina? Ce afacere? Nu e ceea ce crezi. Pur și simplu așa s-a întâmplat. Zina a dat din cap. Dar în vocea ei era mai mult respect decât confuzie. Ești imprevizibilă, Ludmila, dar te înțeleg. Îți amintești cum m-a salvat o pisică când și eu aveam o perioadă mai puțin bună? Toți ne pierdem speranța la un moment dat. Și astfel de ființe pot oferi o șansă. Iar câinele cu atât mai mult. Poate că și el te va salva. Ludmila a simțit cum tensiunea îi părăsește pieptul, ca și cum ar fi respirat ușurată pentru prima dată după mult timp. Poate că totul acesta era cu adevărat necesar pentru a simți din nou că viața poate fi nu doar o muncă grea și disperare, ci și bucurie, pe care o poate dărui nu doar sieși, ci și altora. Au trecut câteva luni, iar pe umerii Ludmilei Petrovna încă se afla nu doar grija pentru 3 copii și facturi neplătite, ci și această neobosită obligație de a avea grijă de Mihail. Da, câinele arăta mai bine decât atunci când a intrat în viața ei, blana lui devenise puțin mai moale, ochii străluceau de recunoștință sinceră, dar durerile și bolile nu dispăruseră încă. Și Ludmila începea să înțeleagă că, în ciuda tuturor eforturilor, acest câine va rămâne totuși o responsabilitate suplimentară, o sursă de și mai mult stres. Oboseala era prea multă. În fiecare dimineață, începea cu sentimentul că trupul ei nu îi mai aparține, ci era acoperit de un strat de neputință. La momentul când se trezea, Mihail deja își ridica nerăbdător botul de pe covor și începea să o tragă după jucăria lui de câine. Ludmila se ridica, se întindea și, cu ușurare, se așeza pe canapea. Era timpul ei, în timp ce copiii și lumea din jur dormeau încă, acoperiți de ceața roșie a dimineții. Labele aspre ale lui Mihail alunecau ușor pe podea, până când se apropia și își lua jucăria, strângând-o cu dinții, de parcă cerea atenție. Ludmila îl mângâia, șoptindu-i cuvinte de liniște. Ei bine, ce faci, dragul meu? Întreba ea, fără a aștepta un răspuns. Tu ai noroc, nu știi cum e să-ți se năruie viața ca nisipul și totul să dispară. Noi, Mihail, știm ce înseamnă să fii pierdut, nu-i așa? Uneori, îi se părea că câinele putea să o înțeleagă numai puțin decât oamenii, că comunicarea ei non-verbală era mult mai autentică decât cuvintele. Era un prieten tăcut și fidel, care era mereu acolo când toți ceilalți plecau. Dar o nouă vizită la veterinar i-a reamintit rapid că cheltuielile nu se vor reduce. Ele nu s-au redus nici când a venit timpul pentru revaccinare. Ludmila încă își strângea capetele. Zina Ilinicna, cu zâmbetul ei condescendent obișnuit, nu uita să menționeze. Ei bine, ce faci? Înțeleg când cineva salvează oameni. Dar să salvezi câini fără stăpân. Te-ai gândit măcar cât te va costa asta? Tu, Ludmila, în ce situație ești? Am văzut multe ca tine. Salvează animale sărace, dar își țin copiii în negru. Te lupți pentru cineva, dar unde ești tu, dacă ești sincer? Ludmila doar a zâmbit, dar nu mai încerca să-și dovedească dreptatea. Știa cu siguranță că pentru Zina totul era doar un alt spectacol și că orice faptă bună în ochii ei părea întotdeauna o alegere ciudată. Zin, a spus Ludmila cu ironie obosită, uneori mi se pare că ai fi gata să salvezi întreaga lume dacă nu ar fi circumstanțele tale externe. Eu doar trăiesc. Dar tu nu înțelegi, pentru că nu ai nevoie de nimeni, în afară de portofelul tău. Zina a dat din cap, supărată,
dar a plecat fără să spună un cuvânt înapoi. Ludmila nu putea să nu observe cum starea ei interioară începea să se schimbe încet. Îi era din ce în ce mai puțin dor să împărtășească cuiva ceva, mai ales când era vorba despre ceea ce făcuse în ultimele luni. Mihail era micul ei salvator. Viața trecea pe lângă ei, iar Ludmila simțea cum inima ei se strânge de disperare, dar de fiecare dată când se apropia de Mihail, mângâindu-i blana, câinele, stând pe labe, percepea gestul ei ca pe ceva mult mai semnificativ. Femeia își amintea speranțele sale anterioare. Când era tânără, totul părea posibil, când nu exista această oboseală și îndoială. Totul s-a schimbat. Pavel a părăsit-o, prietenii s-au îndepărtat, iar acum acest câine. Nu s-a gândit niciodată că va avea grijă de un animal, aproape la limita puterilor sale. De fiecare dată când se întorcea acasă cu noi medicamente pentru Mihail, cu bani pentru o nouă operație sau pur și simplu cu o bucată de carne pentru câine, se simțea din ce în ce mai puțin ca cea mai disperată femeie din lume. Când Mihail își întorcea capul, se uita în ochii ei. Ludmila simțea că cineva înțelege măcar parțial durerea ei. Prietenii o priveau în continuare cu nedumerire, dar nu o mai judecau atât de aspru. Poate că și asta era o salvare, mică, modestă, dar atât de reală. Au trecut doar câteva săptămâni, dar femeia simțea cum viața ei începea să se schimbe. Erau schimbări ciudate, barele perceptibile, dar cu siguranță erau. Mihail, acest câine de stradă neîndemânatic, cu coada sacheală și cu probleme constante, devenise ceva mult mai mult decât o ființă neajutorată pe care o adusese de pe stradă. El devenise un tovarăș special, un prieten cu care putea să-și împărtășească gândurile, fără a se teme de judecată. Indiferent cât de obosită era, în orice prăpastie în care sufletul ei cădea, privirea lui, plină de devotament și dragoste necondiționată, îi dădea puteri. Nu putea explica exact ce se întâmpla. Poate că era o simplă dorință de a avea grijă de cineva, când în viața ei nu mai rămăsese nimeni care să aibă grijă de ea. Sau poate că era magia ochilor câinelui, în care nu era vicleșug, ci doar dragoste pură și așteptare. Când se întorcea acasă și îl vedea pe Mihail cum își scutură blana cu bucurie și se pregătește să sară pe ea, inima ei se elibera pentru o clipă de gândurile grele. Ei bine, ce faci aici? Spunea femeia, intrând în hol. Mihail, ridicându-se pe labele din spate, cu coada zbătându-se, stătea în fața ei, ca un eru care o întâmpina. Îți dai seama că nu am timp pentru tine? Am o grămadă de probleme aici, iar tu ești aici? Mihail, ca de obicei, nu răspundea, dar privirea lui veselă vorbea de la sine. Se zbătea cu coada, așteptând să se așeze pe podea pentru a-l mângâia la ureche. Nu știa cuvinte, nu știa greutatea gândurilor ei, nu știa cât de greu era să se trezească dimineața și să se privească în oglindă fără a se judeca. Era pur și simplu acolo. Și asta era suficient pentru ca Ludmila să simtă măcar o picătură de căldură. Nu se mai simțea atât de pierdută când în cameră se auzea doar vocea ei și respirația câinelui. Hai să mergem, a spus ea într-o seară, îmbrăcându-se cu paltonul. Mihail, întins pe covor, s-a ridicat, s-a scuturat și a început să fluture coada cu bucurie, de parcă îi propunea cea mai mare aventură din viață. Rare ori își permitea înainte plimbări adevărate, dar acum acestea deveniseră noua ei realitate. Ieșea cu Mihail afară, în aerul rece și umed al toamnei târzii, cu cețurile sale adânci și ternii. Frunzele păreau că se prăbușesc pe pământ, lăsând în urmă o potecă alunecoasă. Femeia, observându-le pe Mihail, care alerga în jurul ei cu entuziasm, alergând fără grijă în căutarea unor mirosuri invizibile, simțea cum totul se așează în interior. Toate grijile ei, depresia care începuse să o cuprindă ca umbre reci, începeau să dispară, să se evapore undeva în depărtarea ceață. Mergeau împreună, iar Ludmila se prindea că nu se grăbea. De ce? Să se întoarcă acasă și să se scufunde din nou în vârtejul grijilor, întrebărilor nesfârșite și deciziilor dificile? Nu în acel moment, dorea doar să fie aici, cu el, cu acest câine iubitor, aproape neajutorat, care nu cerea nimic în schimb. Doar un singur lucru, să fie aproape. Suntem împreună, nu-i așa? A spus Ludmila, observând brusc cât de mult nu mai simțise o astfel de simplitate în lume. Mihail a răspuns cu un zbârnăit al cozii, de parcă toate cuvintele ei erau clare. Și imediat a alergat spre gard pentru a simți din nou un nou miros în aer. Femeia înțelegea că nu era doar un câine. Era șansa ei de a începe totul din nou. Era mica ei insulă,
unde putea să se refugieze și să lase toate fricile și grijile pe țărm. Și în asta nu era nicio milă, nici gânduri grele despre cum să se salveze. Era pur și simplu fericire, un moment în care putea fi ea însăși, într-o lume fără cuvinte și pretenții. Când seara, înainte de culcare, se așeza din nou lângă Mihail și îl mângâia la ureche, el se întorcea pe spate de fericire și o privea cu încredere în ochi. Era salvarea ei mică. Și, în ciuda vieții sale modeste, câinele îi făcea ziua puțin mai ușoară. Poate că nu avea tot ce și-ar fi dorit, dar începea din nou să creadă că trăiește, și asta era deja suficient. Primele câteva dăți când ieșeau în toamna ploioasă, se gândea că, probabil, va deveni plictisitor și greu, că plimbările cu câinele sunt o povară, mai ales în astfel de vreme, când picioarele se afundă în bălți, iar mâinile îngheață de frig. Dar, așa cum se întâmplă adesea în viață, s-a înșelat. Ajungând cu Mihail pe una dintre terenurile de joacă locale, Ludmila a realizat că aceste plimbări au început să-i placă. Și era complet neașteptat. De fapt, ca și mulți alții, se obișnuise să se grăbească dimineața, să se precipite, să fie mereu în mișcare, fără a se opri nici măcar o clipă. Dar acum aerul de dimineață, proaspăt și răcoritor, devenise calmant pentru ea. Era ca o cafea, tare, dar fără zahăr. Nimic în plus. La început, îi era frică să întâlnească pe cineva pe aceste străzi. Oricât de mult s-ar strădui Mihail, nu era deloc rasa care să stârnească admirația altor iubitorii de câini. Blana lui era groasă și încălcită, botul părea puțin aplatizat, iar coada era amuzantă și joasă. Era bucuria ei mică, iar în ochii vecinilor întâlnea adesea doar milă. Dar, spre surprinderea ei, cumva au început să apară și alți iubitori de câini, oameni cu care înainte nu observaseră unul pe altul. Unul dintre ei era un bărbat de aproximativ 40 de ani, cu o barbă lungă, ca unui erou dintr-o sagă medievală, și cu ochi albastri pătrunzători, care se ridicau spre interlocutor aproape întâmplător, și păreau că întotdeauna căutau ceva inaccesibil. Se plimba cu un câine mare, de culoare maronie, care părea că nu se încadra în mușchii săi și își muta cu greu labele. "Salut!" a spus el, întâlnind-o pe Ludmila în timpul plimbării de dimineață. Câinele lui a sărit spre Mihail, iar acesta, la rândul său, a început să latre neașteptat, alergând în jurul ei, speriind toți porumbeii fără stăpân de pe teren. Femeia stătea lângă și s-a oprit puțin, observând asta. "Nu ți-e frig afară?" Bărbatul nu s-a putut abține să nu întrebe, privind la paltonul ei ud. "Nu," a răspuns ea, deși de fapt îi era foarte frig. Dar lui Mihail îi se pare că e frig. Totuși, el, vezi tu, nu este prea obișnuit cu plimbările. "Ne-am cunoscut recent." "Aha, am înțeles. Plăcut să te cunosc. Eu sunt Serghei." Bărbatul a întins mâna, iar ea a răspuns gestului său. "Eu mă plimb cu Oscar. El, desigur, nu este atât de frumos ca al tău, dar este și el un prieten de încredere. Deși are și el ciudățeniile lui." "Ca toți, probabil," a răspuns ea, zâmbind. "Mihail, de exemplu, nu poate merge pe covoare calde. Începe să urle. Sau se teme de vecini, dacă sunt cu copii." Serghei a râs, privindu pe Ludmila cu o bunăvoință neașteptată. Parcă s-a înțeles imediat că în fața lui nu era o femeie sumbră, ci o persoană capabilă să treacă prin momente destul de dificile în viață și, în ciuda tuturor acestor lucruri, să-și păstreze umanitatea. "Observ că el nu te lasă să te plictisești," a spus bărbatul, observând cum Mihail, în ciuda tuturor ciudățenilor sale, alerga neobosit pe teren. "Cu el cu siguranță nu te vei plictisi." A simțit o căldură ușoară în suflet. Aceste cuvinte i s-au părut incredibil de corecte. Cu ei, nu era singură. În anumite momente, părea că lumea ei se va prăbuși, dar alături era acest câine mic, uneori prea zgomotos și neîndemânatic, care prin prezența s-a schimbat totul. Serghei și Ludmila au continuat să comunice, iar cu fiecare zi plimbările lor deveneau tot mai obișnuite. A fost prima dată când a simțit că nu este frică pe stradă. Femeia putea să se întoarcă și să vadă printre mulțimea de fețe pe cei cu care acum putea vorbi. Desigur, nu se aștepta ca oamenii pe care îi va întâlni să devină neapărat prietenii ei, dar, cel puțin, cu ei putea comunica normal. "Ascultă, nu ai observat cum câinele tău Mihail a alergat spre Oscar și a început să-i tragă de coadă? La început, m-am gândit că va fi o luptă aici, dar ei doar au început să se joace," a spus Serghei odată,
râzând. Ludmila a zâmbit și ea. Știi, cu el e mereu la fel. Cât încerc să-l scot la plimbare, el mă scoate pe mine. Dar ce să fac? Așa e viața. Cred că, în cele din urmă, el mă va învăța multe. Întorcându-se acasă seara, se gândea că, cu fiecare zi, totul devenea mai simplu. Mihail, într-un fel, o scosese din acea groapă grea în care se afla după plecarea lui Pavel. Și, în sfârșit, începea să înțeleagă cu adevărat că, cu un astfel de prieten, lumea nu mai era un loc atât de complicat. Cu fiecare zi, simțea cum viața ei începe să-și schimbe forma. Din zilele gri și grele, care abia recent o trăgeau în mlaștina disperării, nu mai rămăsese nimic. Acum, lumea ei devenise mai luminoasă și mai plină. Mihail, în ciuda aspectului său ridicol, devenise ceva mai mult decât un simplu animal de companie. Era salvarea ei, îngerul ei păzitor, care nu îi permitea să uite că în lume există nu doar durere și dezamăgire, ci și fericire simplă. Și, de asemenea, el îi deschisese ușa către o lume complet nouă. O lume a oamenilor speciali, care, de asemenea, merg în parcuri dimineața și seara și își poartă conversațiile nesfârșite despre câini. Pe lângă Serghei, femeia a început treptat să cunoască și alți iubitori de câini, fiecare dintre ei fiind unic în felul său. De exemplu, Dima, un bărbat de vârstă mijlocie cu ochi foarte vii, cu care părea că poți vorbi chiar și fără cuvinte, câinele său labrador negru, Grom, îl trăgea constant spre terenul de joacă. Dar Dima explica cu răbdare că aici nu era locul să arate cât de bine știe să prindă mingea. Cu el, Ludmila a găsit rapid un limbaj comun, discutând mai întâi despre sănătatea câinilor lor, iar apoi, când conversația a devenit mai personală, discutând surprinzător de deschis despre cât de greu este să treci printr-un divorț, când totul se prăbușește, iar pe umeri ai 3 copii. Ascultă, cum reușești să faci față tuturor acestor lucruri? A întrebat Dima odată, fără a-și ascunde grija sinceră în voce. Trebuie să te ocupi nu doar de câine, ci și de copii, nu-i așa? Ea a tăcut câteva secunde, gândindu-se. Mihail, între timp, se ocupa cu ceva absolut neinteresant pentru oameni. Încerca să îngroape o bucată de lemn în pământ, poate gândindu-se că asta îl va salva de toate necazurile. Ei bine, ce să zic, nu a putut să-și stăpânească un zâmbet ușor. Câinele este unul, dar, după cum se spune, copiii își îngroapă și ei bețele. Doar că uneori înțelegi că, dacă le scoți, e puțin probabil să fie de aur. Dima a râs, dar a adăugat imediat, exact ca o înțelepciune universală într-o singură propoziție. Te înțeleg. Și eu am avut problemele mele, dar cu vârsta totul devine mai simplu. Labrador, copii, iar nepoții vor veni în curând. Ludmila a suspinat, încercând să-și îndepărteze de pe față neliniștea. Nepoți? Asta înseamnă că ți-ai rezolvat viața? Ei bine, nu chiar, Dima a zâmbit din nou misterios. S-a rezolvat în felul său. A încercat mult timp să înțeleagă ce înseamnă a se rezolva. Apoi mi-a venit în minte că trebuie să mă gândesc nu la cum să rezolv totul, ci la cum să trăiesc pur și simplu, așa cum se trăiește. Femeia l-a privit puțin diferit. În cuvintele lui era ceva liniștitor. Ceva care încuraja și elibera de gândurile grele. A simțit cum în pieptul ei se agită ceva, ca o recunoaștere că nu totul este atât de rău cum părea înainte. Și, poate, viața ei ar putea să se îndrepte într-o direcție în care nu era doar singurătate și luptă, ci și noi perspective. După o săptămână, Dima i-a propus să se plimbe împreună. Și, ceea ce este uimitor, nu i-a propus doar să meargă în parc, ci, după plimbare, să bea câte o ceașcă de cafea într-o cafenea pe care el însuși o deschisese cu câțiva ani în urmă. Ludmila la început a eitat, dar intuiția îi spunea că acest om este adevărat, că vorbele lui nu sunt goale, ci faptele sunt sincere. În plus, lui Mihail părea să-i fie foarte bine cu Grom, care, în ciuda corpului său imens, s-a dovedit a fi un câine destul de bine educat. Când stăteau în cafenea, unde în colțuri ardeau lumânări cu o flacără bâlândă, iar aroma cafelei proaspăt preparate, amestecându-se cu mirosul plăcintelor delicioase, plutea în aer, Ludmila a simțit brusc cum lumea ei se schimbă. Dima, stând vis-a-vis, i-a propus ceva ce căutase de mult, posibilitatea de a se relaxa și de a reveni în realitate fără durere. Știi, Ludmila, a spus el, lăsând deoparte ceașca,
În această lume sunt multe lucruri rele, dar dacă ai descoperit că poți găsi momente frumoase, atunci nu ar trebui să le lași să plece, chiar dacă încep cu o simplă mângâiere pe blana unui câine cu pielea uscată. Ea a zâmbit. Dima a continuat. Căci nu contează ce s-a întâmplat cu noi. Contează că am ales să nu stăm pe loc. Și dacă vrei, voi fi bucuros să stau lângă tine. Femeia s-a uitat la el, neavând așteptări de la o astfel de deschidere. Dar tocmai asta îi lipsea. Adevărul, sinceritatea, care nu te face să te simți slab. Mulțumesc, a răspuns ea, fără a-și ascunde în voce sentimentul care o cuprinsese brusc. Au mai plimbat împreună de câteva ori. Și cu fiecare ocazie, când Mihail alerga și îi trăgea pe trotuarele umede, Ludmila înțelegea că aceste întâlniri nu erau doar o consolare. Dima a adus în viața ei nu doar un sentiment de prietenie, ci și o nouă suflare. Odată, după o altă plimbare, el, parcă simțind momentul, a propus: de ce să nu ne întâlnim mâine în acel loc, doar noi doi, fără câini? Ludmila a înghețat, simțind cum un fior ușor îi străbate pielea. Desigur, nu se aștepta ca totul să se întâmple atât de repede, dar brusc s-a gândit: de ce nu? Bine, a răspuns femeia, realizând că nu este frică. Era pregătită să încerce, în ciuda tuturor temerilor trăite. Astfel, cu fiecare zi, lumea ei devenea mai strălucitoare, iar acum lângă ea era cineva care știa cu adevărat ce înseamnă să înțelegi și să susții. Fiecare zi nouă cu Dima devenea un nou pas înainte, un pas care nu o speria. S-a gândit pentru o clipă, când a fost sunată din nou de Nina în agenda telefonică, numărul ei era notat ca Nina B, dar asta nu mai conta. A fost o vreme când o considera cu sinceritate prietena ei, aceea cu care putea împărtăși cele mai intime gânduri și trăiri. Dar ea a trădat-o. A zguduit-o și a distrus viața în bucăți. Acum nu mai era doar o fostă prietenă, ci un simbol al dezamăgirii și trădării. De aceea și B, și iată că a sunat din nou. Ludmila a răspuns, simțind cum un nod îi se formează în gât. Nu se aștepta ca fosta prietenă să sune, dar, se pare, nu avea unde să se ducă. Salut, Lu, ce mai faci? În telefon s-a auzit vocea ei, puțin nervoasă, dar cu o notă de veselie falsă, ca de obicei. Femeia a suspinat în tăcere și a stat, neștiind cum să înceapă conversația. Și totuși, s-a hotărât. Salut! Vocea ei era calmă, puțin uscată. Sunt bine. S-a întâmplat ceva. De ce suni? Nina a început să tușească imediat, iar acest semn nu preconiza nimic bun. Ei bine, știi, dar tu înțelegi, totul este complet diferit de cum mi-am imaginat. M-am înșelat. Ludmila nu a apucat să răspundă, căci fosta ei prietenă a continuat imediat. Pașa, el este atât de diferit. Ludmila, am crezut că este, știi tu, puternic, inteligent. Dar el este doar un nebun. Nu știam. Nu m-am gândit că va fi așa. Fosta soție a lui Pavel a suspinat. Este interesant de ce abia acum Nina a realizat că cavalerul ei alb nu era ceea ce credea. Au trecut deja 2 ani de când ea i-a luat soțul. Și ce? Acum intenționezi să-l părăsești și să te întorci la mine ca să fim prietene. Ca pe vremuri. Și crezi că te voi lua înapoi în viața mea, ca înainte? Sarcasmul nu putea să nu se strecoare în vocea ei. Nina a tăcut câteva secunde, ca și cum s-ar fi adunat cu gândurile, apoi a spus cu o voce stinsă: Nu despre asta este vorba, nu te gândi. Pur și simplu nu mai place cum decurg lucrurile. Uneori mă bate, înțelegi? Nu știu ce să fac. Era atât de bun când am început să ne întâlnim, iar acum mă tem. Totul din cauza că, probabil, nu sunt așa cum se aștepta el. Ludmila a simțit cum inima ei s-a strâns de o durere neașteptată și de o soartă nouă și crudă. La început și-a pierdut soțul, iar acum, iată, și prietena ei îl pierde. A fost o adevărată lovitură pentru ea. Dar, în ciuda acestui lucru, nu a încercat să fie milostivă. Ce naiba îmi spui toate astea? Vocea ei a devenit rece și ascuțită, ca o lamă de cuțit. Tu mi-ai luat soțul, Nina. Tu l-ai luat și acum te prefaci în victimă. Și acum, când te lovește, vrei să simt milă pentru tine? Serios? Aceasta a tăcut. Nu știa ce să spună.
Femeia se aștepta ca Ludmila să manifeste compasiune, dar în locul acesta, vocea ei s-a abătut asupra ei ca un tunet. Blestemata mândrie și încăpățânare, care o ridicau cândva la cer, acum s-au întors împotriva ei. Nu știu ce să fac, Lu, a spus ea în cele din urmă, iar vocea ei era apăsată. El este acum complet diferit. Și nu pot să plec de lângă el. Mi-e frică. M-a amenințat. Am crezut că îl voi putea schimba, dar m-am înșelat. Simțind cum furia îi crește în piept, Ludmila a făcut câteva respirații adânci pentru a se controla. Avea destule probleme de rezolvat, fără să se mai îngrijoreze și de Nina. Te-ai dus singură în toată asta, Nina. Vocea ei era aproape imperceptibilă, ca un șoaptă. Tu l-ai ales. Știai că este căsătorit. Ai ales să fii parte din această poveste, în ciuda faptului că eu eram prietena ta. Și acum vrei milă? Crezi că te voi ajuta? Așa ceva nu se întâmplă. Nina a suspinat ușor. Pur și simplu nu mai pot. Nu pot, Ludmila. Am făcut atât de multe pentru a fi cu el, iar acum nu pot face nimic pentru a-l schimba. Ludmila nu mai putea suporta aceste suspine. A încheiat rapid conversația, fără a-i dori Ninei fericire și fără a-i oferi vreun sfat. I-a spus doar să decidă singură ce are de făcut mai departe. Când conversația s-a încheiat, Ludmila s-a așezat pe marginea canapelei, încercând să proceseze tot ce se întâmplase. În adâncul sufletului ei, simțea o senzație ciudată de ușurare. A avut dreptate. A luat decizia corectă când a încetat să mai creadă în oamenii care fac rău altora. Și în ciuda tuturor neplăcerilor, simțea că viața ei s-a schimbat cu adevărat în bine. Când seara stătea cu Mihail pe canapea, simțind căldura lui lângă ea, înțelegea că totul acesta era noua ei realitate. Nu putea influența greșelile altora, dar putea să-și construiască viața și nu avea de gând să se oprească. După câteva zile, când ceața și ploaia au scos ultimele rămășițe ale toamnei, Polina s-a întâlnit pe stradă cu Valentina, una dintre vechile cunoscuțe. Valentina a lucrat cândva cu Pavel într-o companie și, deși nu erau prietene apropiate, se mai întâlneau din când în când. Cândva chiar au ridicat paharele la o aniversare, au râs, au glumit. Iar acum Valentina era pentru ea doar o altă persoană care s-a nimerit în viața ei, dar care nu mai avea dreptul la atenție. Salut, Ludmila! Ce mai faci? Ascultă, trebuie să știi. A început Valentina, alergând spre ea cu un aer de parcă abia aștepta să împărtășească o revelație senzațională. Ludmila s-a oprit involuntar, simțind că discuția nu va fi plăcută. Salut, Val, da, știu ce vrei să spui, a întrerupt-o femeia. Vrei să-mi povestești cât de bine se descurcă acum Nina și Pașa. Sunt fericiți împreună și e minunat că s-au găsit. Valentina părea că nu se aștepta la un astfel de răspuns. Dar în ochii ei nu era compasiune, ci mai degrabă o ușoară surpriză, ca și cum i-ar fi fost interesant cum va reacționa Ludmila la știrile pe care probabil le-a auzit deja de mai multe ori. Ei, nu chiar așa, doar am auzit că lucrurile nu merg tocmai bine pentru ei. Înțelegi, Pașa acum pare complet diferit. Valentina a aruncat o privire nervoasă în jur și a adăugat încet, ca și cum s-ar fi justificat pe sine. Ei bine, înțelege cum se întâmplă când bărbații încep să cânte. Dar Nina, ea a ajuns la capăt. În general, așa e situația. Înțelegi? Nu cred că e atât de simplu. Ludmila stătea și se uita la Valentina, de parcă o vedea pentru prima dată. Ea însă și nu mai putea simți nimic, în afară de goliciune. Căci tot ce s-a întâmplat cu ea și Pavel părea acum o poveste uitată, insignifiantă. Dar, auzind din nou povestea jalnică despre cum totul a mers prost pentru Nina, fața ei s-a făcut de piatră. Sincer, nu-mi pasă deloc ce se întâmplă cu ei, a spus ea după o vreme, încercând să-și controleze un zâmbet ușor, pentru a nu arăta prea mult dispreț. Asta e adevărul. Problema este că am crezut foarte mult în acești oameni, iar acum nu mai vreau nimic de la ei. Înțelegi? Nu vreau să mă gândesc la viața lor. Povestea lor nu mă mai privește. Valentina a privit în jos, confuză. În vocea ei s-a auzit chiar o notă de nedumerire, ca și cum nu înțelegea cum poate cineva să fie atât de indiferent la lucruri importante. Se pare că se aștepta ca Ludmila să reacționeze în vreun fel la tragedia Ninei și a lui Pavel, dar ea nu avea de gând să joace după regulile altora. Nu-ți pare deloc rău pentru ea? În cele din urmă, Valentina nu a rezistat, uitând pentru o secundă că era doar un observator.
E atât de groaznic, nu-i așa? Ludmila a oftat greu, dar privirea ei era fermă, ca piatra. Îmi pare rău pentru Albine. Nu-mi pare rău pentru nimeni, a spus ea, iar în vocea ei a răsunat o asemenea siguranță, încât Valentina s-a retras. Nu mai pot să-mi pierd energia pe oameni care nu se prețuiesc pe ei înșiși, nici pe alții. Și ceea ce fac acum unul cu altul este problema lor. Am trecut prin asta, Valentina, și nu mai vreau să urmăresc căderea lor ca pe un spectacol. Vreau să-mi trăiesc viața și să nu mă mai gândesc la nimeni altcineva. Ai înțeles? Valentina a privit nedumerită, nefiind obișnuită cu o astfel de deschidere. Totuși, Ludmila nu avea de gând să se justifice. A trecut prin multe, iar acum cel mai important era să se păstreze pe sine, nu să se ocupe de greșelile altora. Bine, cum vrei, a spus Valentina, scăzându-și vocea. A mai stat câteva secunde lângă ea, ca și cum aștepta ceva, dar apoi, realizând că nu va prinde la Ludmila nici milă, nici compasiune, nici interes, a ridicat din umeri și a plecat. Cealaltă a rămas pe loc, simțind cum vântul rece de toamnă îi flutură părul. Stătea, gândindu-se la cum i s-a schimbat viața în ultima vreme. S-a eliberat de ceea ce o ținea, de ceea ce îi otrăvea fiecare zi. Dar, ceea ce este uimitor, Ludmila nu simțea amărăciune. Acum putea privi în fața trecutului său cu o liniște deplină. În viață există întotdeauna loc pentru oameni noi și sentimente noi, iar tragediile altora nu sunt crucea ei. Timpul curăță totul, chiar dacă nu vezi asta chiar acum. Femeia a zâmbit, privind la amurgul care începea să coboare peste oraș. Lumea ei era acum în mâinile ei. După câteva săptămâni de când Ludmila a renunțat complet la orice discuție despre fostul ei soț, Pavel i-a spus Ninei că pleacă. Nu doar că pleacă, ci că se mută. Dar complet. A fost momentul pe care l-aștepta, dar dintr-un motiv sau altul, totuși a surprins-o. Nina, am luat o decizie, a spus el într-o seară la cină, uitându-se la ea de parcă ar fi fost o declarație importantă, de destin. Arăta, spre surprinderea ei, calm, dar interlocutoarea putea percepe o ușoară nervozitate în vocea lui, pe care evident încerca să o ascundă. Plec în străinătate. Nu mai pot rămâne aici. Ea continua să mănânce, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Nu mai avea puterea să simtă furie sau regret. Totul era atât de evident, încât nici nu merita să fie discutat. El a fost străin de la început, doar că ea a închis ochii la asta mult timp. Întreaga conversație era pentru ea ca un scenariu repetitiv în minte. Deja a trecut prin totul în gând și nu mai vedea sensul de a discuta ce va urma. Și unde vei merge? A întrebat ea neglijent, aproape uitând că se despart. Pavel tocmai îi comunicase despre plecarea sa, iar vestea nu o mișca deloc. Era doar cireșa de pe tortul tuturor acelor zile în care nu mai erau împreună. Doar o formalitate. Cred că în Germania. Am acolo o oportunitate de muncă. Toate problemele legate de viză sunt deja rezolvate, a spus bărbatul, lăsând deoparte cuțitul și furculița. Aici, cu munca, devine din ce în ce mai rău. Și, în general, trebuie să încep totul de la zero. Înțelegi? Ea nu a dat din cap, fără să-și ridice privirea. A privit cum el încerca să demonstreze ceva, să se justifice în fața ei. Era ca și cum ar fi urmărit o dramă veche la televizor. Ea înțelesese de mult că nu se va întoarce, că în viața lui nu va mai fi. Era, ca și fosta lui soție Ludmila, doar un alt punct intermediar prin care era convenabil să treacă. Înțeleg. Probabil că te-ai gândit la asta de mult, a răspuns ea cu o voce complet calmă. Deja ai decis, nu-i așa? Pavel s-a plecat înainte, ca și cum ar fi încercat să găsească măcar câteva cuvinte care să-i schimbe părerea despre el sau măcar să-i stârnească îndoieri, dar în schimb a rămas mut, ca o stâncă. Nu-i mai păsa. Nu am vrut să-ți fac rău, Nina, a spus el în cele din urmă, uitându-se la ea cu regret. Înțelegi, nu eram pregătit, nu știam cum să fac asta. Totul s-a întâmplat așa, pur și simplu, știi, simt că așa va fi mai bine. Nina nu s-a putut abține de la un zâmbet ușor. Mai bine pentru cine, Pașa? A întrebat ea cu o intonație greu de înțeles. Poate că era milă, poate iritare. Ea însă și nu știa ce era, dar era sigură că nu simte nici durere, nici tristețe. Pleci pentru a te elibera, nu-i așa? Crezi că voi suferi când vei pleca? El a tăcut, uitându-se la ea cu neînțelegere.
Ochii lui căutau un răspuns pe fața ei, dar ea continua să se uite la el rece, iar asta era tot ce putea să-l distrugă. Nina, nu am vrut să te rănesc. Trebuia să găsesc ceva al meu. A murmurat el, pierzându-și încrederea. Știi cât de greu mi-a fost. Nu-ți poți imagina. Și nu este doar din cauza Ludmilei. Nina și-a ridicat privirea, iar acum privirea ei era mai clară. Nu mai existau iluzii, nici speranțe. Totul părea un bagaj vechi, inutil, de care acum se elibera cu fiecare zi. Ai făcut alegerea ta, a spus ea cu regret. Ai făcut o alegere, iar eu am făcut-o și pe a mea. Îți amintești cum spuneai când ai părăsit-o pe Ludmila că trebuie să înceti totul de la zero? Ei bine, noul tău început a început deja. Îți doresc succes. S-a ridicat și s-a dus spre chiuvetă, fără a-i oferi șansa de a continua conversația. Totul fusese deja spus. El a plecat. A plecat pentru totdeauna, lăsând totul în urmă. Iar Nina a rămas să stea la chiuvetă, simțind un sentiment de amărăciune. Era obosită de el. El era ultima persoană care i-a perturbat lumea interioară. Nimeni altcineva nu va îndrăzni să ridice mâna asupra ei. Când, după o lună, a aflat că Pavel s-a angajat cu adevărat în Germania, a zâmbit doar. Nu era surprinzător. Întrebările care cândva o îngrijorau dispăruseră. Chiar și mesajele lui, la care nu răspundea, nu-i mai provocau nicio neliniște, nici interes. Și viața, în sfârșit, își urma cursul. O lume nouă, o viață nouă. Fără el, fără durere, fără goliciune. Au trecut câțiva ani. Ludmila a acceptat de mult noua ei viață, a învățat să se bucure de fiecare zi, iar copiii au crescut și au devenit independenți. Artiom, acum un tânăr adult, a intrat la universitate și era plin de ambiții. Constantin a terminat clasa a 11-a, iar Anna, cea mai mică, se pregătea să intre la colegiu după clasa a 9-a. Erau suficient de mari pentru a înțelege că viața este imprevizibilă și că nu totul merge întotdeauna conform planului. În general, totul mergea pe calea sa și părea că nu era loc nici pentru regrete, nici pentru surprize. Dar într-o dimineață, când Ludmila tocmai se întorsese de la o plimbare cu Mihail și își prepara cafeaua, telefonul ei a sunat de la un număr necunoscut, care a făcut-o să înghețe cu mâna pe jumătate între ceainic și ceașcă. Apelul era de la un avocat. Bună ziua, Ludmila! Eu sunt avocatul Marina Petrovna Zagrebelskaya. Ne ocupăm cu probleme de moștenire. Este vorba despre bunurile pe care fostul tău soț, Pavel Tihonov, le-a lăsat copiilor săi. El a decedat în acest an. Testamentul a fost întocmit cu puțin timp înainte de moartea sa, iar acum toate bunurile fostului soț îi revin copiilor săi. Ludmila a înghețat. Ochii ei s-au umplut instantaneu de lacrimi, iar gândurile au început să se învârtă nebunește. De unde nu se aștepta la o astfel de întorsătură a evenimentelor. Femeia a respirat adânc, încercând să nu panică, și, în ciuda tuturor celor care au fost între ea și Pavel, a simțit o senzație ciudată. Așteptați, a spus ea, ținându-și respirația. Aceasta este, probabil, o greșeală. Pavel, el a plecat acum atâția ani, nu a mai comunicat. Ce moștenire! Da, înțeleg că pentru tine pare o surpriză, dar suma este destul de considerabilă. Aceste bunuri sunt economii, câteva proiecte de investiții, testamentul este pe numele copiilor săi. Ludmila a simțit cum pământul de sub picioare s-a clătinat ușor. A lăsat receptorul pe masa din bucătărie, iar gândurile au început să se învârtă frenetic în cap. De ce Pavel, după atâția ani, a decis să le lase copiilor moștenirea sa? Oare a înțeles el în sfârșit ceva? A realizat ceva? Sau poate că aceasta a fost modalitatea lui de a face ceea ce nu a reușit să facă în întreaga sa viață, de a încerca să-și răscumpere vina, chiar dacă era deja prea târziu. Indiferent cât de mult a încercat să-și păstreze calmul, nu a reușit. Era aceasta o adevărată răscumpărare? Sau doar o încercare de a-și recăpăta liniștea în ultimele clipe? Și ce, dacă totul era exact așa cum se temea mereu? A plecat și nu s-a mai întors, lăsând-o pe ea și copiii în trecut, iar acum, când viața lui se apropia de sfârșit, a încercat să reînvie în el acea moralitate pe care i-a lipsit-o atât de mult. Va trebui să veniți la biroul nostru pentru a semna câteva documente. Am pregătit totul pentru transferul bunurilor. A continuat vocea avocatului, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat,
ca și cum ar fi fost o zi obișnuită. Ludmila aproape că nu a auzit ultimele cuvinte. Totul părea atât de ciudat, iar ea nu știa cum să perceapă astfel de vești. Încă nu putea înțelege de ce acest om, care cândva a fost soțul ei, a abandonat-o cu copiii, iar acum, dintr-o dată, a decis să facă un astfel de pas. Ce l-a determinat să acționeze astfel? Dacă aceasta a fost într-adevăr răscumpărarea lui, ce ar fi putut să le spună copiilor săi, dacă aceștia ar fi întrebat de ce nu ai fost cu noi când eram mici? De ce nu ai venit când mama era singură? A băgat mâinile în buzunare și a ieșit pe balcon, lăsând telefonul în bucătărie. Vântul era rece, dar nu a observat, stând la marginea balustradei și privind strada, unde în jos oamenii se grăbeau cu treburile lor. Viața mergea mai departe. Iar ea nu putea scăpa de senzația că această moștenire, acest cadou nu era deloc ceea ce ar fi trebuit să primească de la el. După câteva zile, când Ludmila s-a adunat și, în sfârșit, a ajuns la biroul avocatului, a fost întâmpinată de Marina Petrovna, o tânără în costum strict. Era o profesionistă în domeniul ei, dar ochii ei emanau o oarecare neliniște ciudată când clienta a intrat în birou. Bună ziua, Ludmila! Foarte bine să te cunosc. Marina a întins mâna și a invitat-o să se așeze în fotoliu. Am pregătit totul pentru semnarea documentelor. Așadar, după cum înțeleg, trebuie să împărțim moștenirea între copiii dumneavoastră. Așa a spus, dar în sufletul ei era o neliniște ciudată. Totul părea atât de nereal. Ce ar trebui să facă cu asta? Gândurile ei încă se învârteau, încercând să se descurce, dar trebuia să simtă cum să procedeze. S-a uitat la documentele care erau pe masă și, în cele din urmă, a început să realizeze că pentru ea nu mai conta. Cel mai important era că copiii, probabil, vor fi fericiți și au meritat măcar o compensație pentru tot ce au trăit. Dar pentru ea însăși, nu mai era nevoie de această moștenire. Se obișnuise de mult să facă față tuturor dificultăților singură. Când a semnat actele, Marina, văzându-i privirea obosită și puțin dezamăgită, a îndrăznit să pună o întrebare. Ludmila, cum te simți? Este, probabil, o senzație ciudată când o persoană cu care nu ai mai comunicat de mult timp, brusc lasă o amprentă atât de mare în viața ta. Aceasta s-a gândit, privindu-și degetele care semnau documentele și fotografiile proprietăților câștigate de Pavel cândva în anii săi de glorie. Aș spune că nu mă oferă nicio ușurare, și poate că este adevărat, o formă de răscumpărare, dar pentru mine nu mai are importanță. A trecut prea mult timp. Sincer, câinele meu Mihail mi-a oferit mai mult în acele vremuri decât acest testament, așa că totul este doar pentru copii. Marina a dat din cap, înțelegând că în aceste cuvinte era mai mult sens decât putea înțelege. Ludmila s-a ridicat, punând pixul pe masă. Hai să terminăm cu asta. Cred că acum trebuie să te ocupi de Artiom, fiul meu cel mare. El trebuie să vadă asta. Să fie durerea lui, nu a mea. Când Ludmila s-a întors, copiii erau acasă. Și le-a povestit despre vestea neașteptată. Artiom și Anna au fost surprinși, dar nu atât de mult încât să pună întrebări care să-i întoarcă în trecut. Iar Constantin părea că nu a auzit nimic. Stătea tot timpul cu telefonul în mână. Știu că pare ciudat, a spus Ludmila, uitându-se la copiii ei. Dar ați meritat asta. Restul este de rezolvat de voi. Iar eu și Dima ne vom bucura de liniștea meritată împreună cu Mihail. Așa s-a întâmplat totul. Copiii au primit moștenirea lor, Mihail o nouă familie, iar Ludmila o nouă fericire și liniște. Cât despre Nina, această femeie ușuratică, cu greu a învățat ceva din toată această poveste. Așa a fost, așa va rămâne.